Salutare! Vreau să vă arăt o sursă de tensiune și curent reglabile între 0,30 de volt 0,5 amperi cu protecție la scurt circuit, limitare în curent. Mă rog, este o placă făcută handmade, deci o sursă handmade, pe care vreau să o incorporez într-o cutie, să fac o sursă de laborator, care este foarte utilă unui electronist amator. Pentru asta am nevoie de un panel metru. Sincer, m-am săturat să văd tot felul de panelmetre, voltmetre, ampermetre aduse din China. Parcă este prea uzual, nu știu, stereotip. Toată lumea pune acele voltmetre, acele panelmetre, nu mi le plac. Mă rog, probabil ține și de gust, dar eu am făcut un panelmetru care este foarte simplu. Se atașează prin plus și minus direct pe ieșirea sursei, plus și minus. Și atunci el are foarte multe funcții suplimentare. Stați că vă arăt imediat, doar să trag sursa. Mă deranjează. Mi ocupă spațiu. Deci, prin ce este particular acest panelmetru? Ca și construcție fizică, în primul rând se poate observa că nu are niciun fel de semireglabil pe spate, din care să se poată regla, să seteze capetele de scală. Deci folosesc doar divizoare făcute din rezistori de valori fixe. Toleranțele nu mă interesează pentru că placa are posibilitatea să se calibreze și calibrarea se face software, automat, nu prin tot felul de potențiometri care schimbă valoarea în funcție de temperatură și așa mai departe. Calibrarea aparatului se face obligatoriu de fiecare dată când nu știu, dacă se programează sau dacă se schimbă ceva fizic pe el, trebuie refăcută programarea trebuie refăcută calibrarea pentru că pot apărea diferențe între valorile reale și valorile măsurate. Eu am folosit un PIC 16 F1938, nu m-am dus pe platforma Arduino, am lucrat în Basic pentru că am vrut să văd dacă se poate face și se poate face. Pe panelmetru există o intrare de 12V care este necesară alimentării acestuia, deci este o alimentare independentă. Masa este comună, masa între cei 12V necesari și masa sursei de alimentare. Mai are o intrare pentru un senzor de temperatură. Am folosit un LM35 prin care se poate controla, monitoriza un radiator, un punte, chiar temperatura ambientală din cutie. Așa. Are o ieșire de fan unde se poate pune. Eu am folosit un fan, așa, un ventilator mare, se bagă aici, dar acum mă va încurca și n-am să-l țin. Bun, cam asta ar fi. Aici pe spate se vede că sunt paduri de lipire pentru butonul 2, butonul 1 și LED, deci pe cele din față se pot anula și se pot cu niște fire și monta în altă parte pe panou. Asta ține de preferințe. În varianta constructivă, acesta merge până în 50 de volți și 5 amperi. Merge și pe 10 amperi, este vorba doar de puterea șuntului, care trebuie schimbată puterea șuntului și s-a rezolvat și problema cu până în 10 amperi. Eu n-am nevoie, îl folosesc deci pe 5 amperi. Deci să-i dau aici o tensiune de alimentare. Deci folosesc o sursă multiplă de tensiuni. Ieșirea numărul 4, aici am setat 12V, deci se vede că sunt, stați așa că, așa acum, sunt 12V setați, prin care am alimentat panelul. Se vede că are un consum de 62 de mA aproximativ, iar în momentul în care îl pornesc, consumul scade la 30 de mA. Ce este așa de particular sau mai atipic față de variantele cunoscute este că mai are o intrare de auxiliar prin care se comportă ca un voltmetru cu o rezoluție de 0,1V, deci 100 de mV, prin care se pot face măsurători rapide pe placa alimentată din sursă. Nu mai este nevoie să pornim un multimetru, îl comutăm pe amperi, pe volți, măsurăm. Nu, este foarte rapid. Eu folosesc
așa, o banană, un tester foarte rapid, placa pe care îl alimentez, doar pun și măsor să verific prezența unor tensiuni. Din B1, deci din push butonul ăsta, aici se poate să pornim și să oprim sursa, adică tensiunea la borne. Aici asta se face manual. Ajută foarte mult în momentul în care pornim sursa să nu existe accidental un consumator legat pe el și să fie tensiunea foarte mare, să distrugă consumatorul. Deci aici putem să pornim și să oprim sursa. Un LED indicator ne arată când există tensiune la borne și când nu. Din celălalt push buton se poate seta afișarea display-ului, modul de afișare. De exemplu, acum ne arată tensiune, amperi. Aici unde este marcat reprezintă tensiunea citită pe auxiliar și temperatura în grade citită de senzorul respectiv. Da? Aici este altă variantă de afișare, altă variantă de ordonare, încă una. Deci poate fi personalizat după bunul plac, după preferințe, foarte rapid. Așa. Bun, eu o las aici. Să conectez și tensiunea la borne. Deci aici, prin ieșirea numărul 2, deci prin cablurile astea, voi simula că de fapt am sursa de alimentare care tocmai am tras-o la o parte. Avem 12 volți și nu ne arată 12,9. Deci nu este bine. Înseamnă că trebuie să facem automat o calibrare, pentru că nu i-am făcut calibrarea, doar ce am scris softul pe placă. Sper să fie funcțională. Așa, să nu fi greșit ceva sau un contact imperfect. Dar intrarea în modul de calibrare se face foarte simplu. Se țin apăsate cele două butoane. Arată versiunea de soft de hardware. Ne spune că se intră în modul de calibrare. Și spune așa, setați 12V și apăsați B1. Am setat 12V, că mă rog, erau setați. Apăs B1. Trag puțin LED-ul să nu influențeze obiectivul camerei. Deci tensiunea a fost calibrată pentru 12V. Setăm 12V pe auxiliar, da? Având 12V aici pe intrare, voi face doar un strap între auxiliar și 12V. Apăs B1. Așa, calibrarea pe auxiliar a fost terminată. Calibrarea s-a făcut pentru 12V, avem și mesajul de confirmare. Și acum ne spune setați 1 A și apăsați B1. Pentru o sarcină precisă de 1 A, eu voi folosi o sarcină electronică programabilă. Aceasta. Deci voi conecta bornele minus plus. O pornesc. Avem o sarcină setată de 1 A, măsurat 999 de mA. Deci este în regulă. S-a făcut foarte rapid calibrarea curentului. Gata, s-a ieșit din meniul de calibrare. Din acest moment se poate folosi placa. Haideți să vedem dacă avem 12V pe sursă, 12V pe el. Haideți să vedem dacă într-adevăr tensiunile sunt corecte, tensiunile afișate. Să modific puțin voltmetru, să-i punem un filtru ca să nu fugă coada citirii. Deci 12V, avem 1998. Arată bine. Acum voi modifica. Haideți să dăm niște tensiuni random. 7V. Că nu fac contact sondele. 7V cu 7V. 2V cu 2V. Niște valori intermediare. 3,9. Da, cu 3,9.
8,4 cu 8,4, deci se vede că măsoară, deci după calibrare, clar că putem deduce că calibrarea s-a făcut cu succes și chiar măsoară bine, măsoară perfect. 9 volți, să văd cei 9 volți de aici cu 9 volți. Să vedem ce se întâmplă la tensiuni mai mari. 26 de volți, 26 cu 26, 29 cu 29,1, deci o eroare de 0,1 volți. Eu zic că e foarte acceptabil, pentru că asta înseamnă 0,1 volți la 20 și ceva de volți vine o eroare de 0,05%. Nu, 0,05%, parcă, da. Nu știu, poate am calculat eu greșit, că am făcut din cap calculele. 17,9, deci 18 volți. Da? Se poate vedea că voltmetrul este stabil, nu oscilează permanent, cum am văzut la alții că au făcut tot felul de, nu știu cum au făcut citirile, n-au aplicat niciun fel de filtru în software, dar mă rog, citirea este stabilă. Bun, îl voi lăsa, îl trag la o parte, deci partea de tensiune acum măsoară bine. Hai să vedem ce se întâmplă cu partea de curenți. Deci la curent avem o rezoluție de 10 mA. Ne arată, l-am reglat pe 1 amper, el ne arată 990 de mA 1 amper. Haideți să vedem niște valori. 700 de mA, deci se vede că este trecut, mă rog, aici sau aici unde se poate vedea mai bine, 700 de mA, 700 de mA. Eu sunt de principiu că măsurătorile curenților ar trebui făcute cu precizie mai mare sau cu acuratețe mai mare la curenți mici. Cu cât curentul este mai mare, cu atât abaterea este mai nesemnificativă, nu este foarte importantă. 300 de mA. Vedeți, ne arată 300-310 undeva. Am prins un punct intermediar, dar îl putem rezolva, dar mă rog, nu are rost. Așa. Haideți să vedem ce se întâmplă la valori intermediare. 120-130 de mA. Deci este o diferență de 320 cu 320. 10 mA aproximativ este 400-410. Să vedem la 1,9, 1,9. Aici la 900 de mA, între 900 de mA și 1 amper există o variație, pentru că este o valoare intermediară. 800 cu 800, bine. 500 de mA, 300, 310, deci eroare de aproximativ 10 mA. Eu zic că este destul de acceptabil. Pentru variante, vedeți, 700-700 de mA. Pentru variante de precizie se schimbă datele problemei, trebuie alt concept de placă, chiar și fizic făcut și software. 550 îl avem afișat, 390, 280 cu 280, da? 200 cu 200, 210 puțin oscilează, deci avem în 10 mA este eroarea, 430, 440, da. Deci în principiu cam 10 mA este. Să vedem la 2,14, arată 2,13. Deci tot așa eroare de așa 1,84, da, sunt 1,54 ar fi, 1,53. Sunt diferențe de 10 mA între valoarea reală și valoarea citită. Bun. Haideți să vedem Să vedem acum partea de protecție, dar de fapt nu, că lăsăm aici asta în continuare.
Să vedem ce protecții mai are acest panel metru. Ca să intrăm în modul de personalizare ale protecțiilor, va trebui să ținem butonul B2 apăsat și să pornim sursa. Și acum ne spune să setăm capetele de scală. Apasă butonul 1. Deci, ca să setezi tensiunea maximă, modifică tensiunea sursei. Deci de aici reglez capătul de scală. Deci tensiunea maximă este până în 50 de volți. Eu, în funcție de cum scad tensiunea, pot să reglez capătul de scală, da? 25, nu știu, eu să zic că am acum o sursă de 20 de volți, așa, și setăm curentul maxim. Ca să setez curentul maxim trebuie modificată tensiunea. Modificăm, atunci curentul maxim 5 amperi, 4 din 0, 5 în 0, 5 amperi. Haideți să-l pun, nu știu, 1 amper. Deci să presupun că am o sursă de 20 de volți și 1 amper. Eu am setat protecțiile să-mi declanșeze la 1 amper, respectiv la 20 de volți. Apăsăm B1. Ne spune tensiunea maximă a fost setată pe 20 de volți, curentul 1 amper. Am ieșit afară și gata. În acest moment valorile au rămas programate. Voi băga și ventilatorul. Așa. Să vedem ce se întâmplă. Acum cu jetul de aer cald voi da puțin. Deci acum vreau să vă arăt doar protecțiile. Așa, am pus ventilatorul. Dau cu jetul de aer cald. Deci ne arată de așa. Deci când a trecut de 40 de grade, el pornește. Când scade sub 40, se oprește. Încă o dată. Hai să vedem ce se întâmplă dacă ajunge peste 100 de grade. Deci este căldură mare, 58. Așa. Deci ne spune supraîncălzire. Supraîncălzire, așa. Temperatura este 80-81. Aici voi mai modifica în soft ca ventilatorul să funcționeze pe toată perioada protecției. Nu este o problemă. În momentul de față se oprește, mi-a scăpat mie, dar îl reprogramez. Și dacă vedeți, el indică starea de avarie LED-ul. Temperatura ajunge la 60 și ceva de grade. Când scade sub 60 de grade, repornește automat sursa. Ventilatorul încă suflă ca să scadă temperatura. Aici este o mică setare din soft în care va trebui să-l fac să sufle tot timpul. N-am observat asta până acum la teste, dar gata, vedeți, când ajunge, l-am pus să se răcească puțin, când ajunge sub 40 de grade se oprește și ventilatorul. Deci partea cu ventilatorul am lămurit-o cu protecție la temperatură. Haideți să vedem ce se întâmplă dacă ajungem la tensiunea setată mai mare de 20 de volți. Am fost nevoit să închid geamul pentru că văd că se lucrează puternic la noi pe stradă și e gălăgie mare. Bun, haideți să revenim pe canalul 2 să facem niște setări. 14, 16, deci vă aduceți aminte că am programat 20 de volți limita de tensiune. Gata, deci în momentul în care tensiunea a trecut de 20 de volți, apare mesajul că tensiunea este mai mare de 20 de volți, adică varianta setată. Degeaba conectăm, tensiunea la borne este 0, LED-ul indică avarie. În momentul în care tensiunea scade sub 20 de volți, automat se repornește sistemul,
LED-ul se stinge, ceea ce indică că este oprită tensiunea la borne. Aici o reconectăm manual, dacă vrem. Da? Deci este o protecție extraordinar de bună. Să vedem ce se întâmplă la curenți mai mari. Am setat 1 amper, parcă. Așa. Deci ne jucăm pe partea de curenți. În momentul în care s-a trecut de 1 amper, ne spune limita de curent depășită. Dacă reconectăm, el repornește, verifică curentul este mare, limita de curent depășită. Deci întrerupe automat tensiunea la borne. Vedeți? Cam asta este. Pentru personalizări ulterioare, dacă nu ne plac valorile, capetele de scală, nu este nicio problemă. Putem să reglăm alte valori, deci știe să meargă până în 50 de volți. Hai să setăm 30 și de data asta modificăm curentul. Curentul merge până în 9,1 amper. Ups, s-a deconectat sursa. Așa. Of. Așa. Curentul maxim 1 amper. Să vedem dacă modificăm tensiunea. Cum putem modifica pragurile. 1,5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci până în 9,5 amperi se poate programa maxim să declanșeze protecția. În cazul sursei mele, curentul probabil îl voi pune undeva la un 4 amperi și un 25 de volți. Deci 30 de volți și 4 amperi au fost setate limitele de protecție la care se va declanșa protecția. Deci cam asta ar fi. Eu zic că este un panel metru chiar foarte util, foarte util, pentru că are multe funcții, nu doar funcția de afișare și gata. Deci sper să vă fi dat o idee bună, să vă puteți face fiecare după cum doriți ceva asemănător, sau poate este o idee pe care o implementați în proiectele voastre. Să auzim de bine, numai bine!